Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. La baza pachetului avem Regele de monede, 10 de spade, magicianul, un personaj aici masculin care e dezamăgit, care e cu moralul la pământ. Poate să fie vorba și despre o persoană care a eșuat în ceva anume și acum e trist, e supărat. Pentru unii mai văd, bineînțeles, și o perioadă de transformare, de creștere din punct de vedere material, sau pur și simplu discutăm și despre o perioadă în care e ca și cum te pui cu picioarele pe pământ. Ești mult mai sigur pe tine, știi foarte bine ce-ți dorești. Regele ăsta de monede, uite, poate să mai reprezinte și faptul că în acest moment tu ești foarte concentrat pe o casă, o sumă de bani, ceva important din punct de vedere material. Însă mai văd și o conexiune cu o persoană foarte încăpățânată, o persoană foarte înrădăcinată în propriile convingeri. Ce mi se mai pare interesant e că unii puteți avea o conexiune aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Însă ce mai văd e faptul că omul acesta, uite, poate suferi în legătură cu această încăpățânare pe care a avut-o. Da? S-a încăpățânat, nu a avut să facă ceva, să acționeze cumva. Dar, oricum ar fi, eu te văd într-o perioadă de apogeu. Da? Te văd într-o perioadă în care ești capabil să iei niște hotărâri mature. În plan personal, în schimb, avem Regina de spade, o legătură pentru unii cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. În plan personal, văd aici o perioadă în care vezi lucrurile mai clar. Este o perioadă în care te concentrezi mai mult pe rațiunea ta. Este și o perioadă în care vrei să faci o curățenie în viața ta, dar și o perioadă în care te simți mai singură. Sau, pentru bărbați, poate aveți legătură cu o femeie mai rece, este o femeie care a suferit foarte mult la viața ei, sau o persoană care a trecut prin foarte multe dureri și acum e mai dură, e mai rece, e mai precaută. Văd pentru unii o viață personală ușor absentă în perioada asta. Apoi avem Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Ce văd foarte clar este un sfat valoros pe care tu îl vei primi de la o persoană pe care o respecti foarte mult. Mai văd aici foarte clar că te afli într-o perioadă a vieții tale în care dai dovadă de foarte multă maturitate în deciziile pe care le iei. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce e cu regina asta de spade? Soarele și cavalerul de bâte, o legătură cu zodia Leu. Persoana aceasta își știe foarte bine valoarea, știe foarte bine cine este, știe foarte bine încotro se îndreaptă, știe foarte bine ce poate să obțină, dar mai văd și un moment în care tu te-ai hotărât ce vrei dintr-un anumit punct de vedere și ești gata să obții acel lucru. E ca și cum ți-ai conștientizat valoarea. Pentru unii mai văd aici și faptul că sunteți într-o perioadă în care multe lucruri se clarifică în mintea voastră și începeți să vedeți viața mult mai pozitiv. Începeți să vă dați seama ce este important cu adevărat și ce nu. Este clar că o perioadă de stagnare iese din viața ta. Bun, hai să vedem. Pentru unii e ca și cum faceți o curățenie generală în viață, în casă, în suflet. Hai să vedem Marele Preot ce spune. Îndrăgostiții, 3 de monede, o legătură cu zodia Gemeni. Cineva care te invită să ieșiți undeva, să lucrați la ceva împreună, este o persoană care îți propune să creșteți împreună, să avansați, să acționați. Pentru unii mai văd foarte clar în plan personal o veste bună care apare și care are legătură cu dragostea. Da? E ca și cum cineva îți propune să faceți ceva împreună, să gătiți ceva împreună, să faceți poate niște activități banale. Pentru unii, în schimb, văd și o veste bună de la un cuplu foarte apropiat.
Pentru cei singuri, poate să fie și un moment în care întâlniți pe cineva. Uite, este o persoană care vine cu o veste bună către tine. Poate este un prieten, cineva din familie, poate să fie și persoana iubită. Mai vreau o carte. Puterea, o conexiune cu zodia Leu. Da, este aici o provocare care apare în plan personal, dar eu mai văd și un moment pasional. E o petrecere care apare pe neașteptate sau o întâlnire pe neașteptate. În continuare avem asul de bâte. Este clar o perioadă în care ești foarte entuziasmat, poate faci diferite activități din pasiune, nu-ți dai seama cum trece timpul, nu-ți dai seama de unde vine atât de multă energie. În plan profesional sau financiar, ce mai văd aici este faptul că te poți concentra pe un proiect nou sau pe un nou mod de a acționa. Apoi avem îndrăgostiții, din nou, o legătură cu zodia Gemeni, frumos, dar și o poveste de iubire care se poate naște la muncă. În alte cazuri, mai văd și un răspuns pozitiv pe care urmează să îl primiți. Este un răspuns pozitiv legat de bani sau legat de un proiect important. Poate este un răspuns legat și de muncă. Însă, ce văd eu aici foarte clar e că tu ți-ai găsit puterea, ți-ai găsit acea scânteie care să-ți ofere forța necesară să iei o decizie cu îndrăgostiții. Este o decizie între minte și inimă. Și mai văd aici ceva ce se petrece foarte, foarte rapid în viața ta. Hai să vedem despre ce este vorba cu asul de bâte pentru tine. 10 de monede. Poate să fie o veste bună legată de un grup de oameni din care tu faci parte sau mai văd aici și faptul că familia te poate încuraja, prietenii te pot încuraja, oamenii din jurul tău te pot încuraja. Pentru că, uite, avem asul de monede, deci aici este vorba despre ceva stabil, despre un nou început, despre un nou mod de a acționa. Hai să vedem îndrăgostiții ce spune. 6 de cupe, cineva care apare din trecutul tău. Poate să însemne și un suflet pereche pentru tine. Dar văd aici o femeie agitată împreună cu regele ăsta de monede. Pot fi niște lucruri de prin trecut care revin în atenția ta. Unii parcă vreți să dați la pace cu o persoană. Uite, avem 4 de bâte. Parcă ar fi o petrecere la muncă. Sau o veste bună pe care o primești legată de sfera financiară. Doi de bâte. E o decizie aici pe termen lung. Sau 2 de bâte poate să însemne și un moment în care începi să vezi lucrurile mai clar. Poate să fie și cineva care amână un anumit lucru, dar pentru mine eu așa simt că e ca și cum apare ceva bun din punct de vedere personal și ca și cum lași totul acolo și te duci să te distrezi sau te duci să te întâlnești cu persoana respectivă. Pentru că totuși văd aici și o persoană care minte, este o persoană care știe că a trădat, a mințit, că nu a făcut ceva bine și e puțin stresat sau stresată. Doar că este și o persoană în același timp puțin mai impulsivă. Opt de bâte. Niște vești care apar foarte rapid, vești care vin de pe zona de online, vești care vin și care pot aduce succes în egală măsură. Să vedem surpriza. Surpriza e 6 de bâte și soarele. Wow!
Surpriza are legătură cu un succes foarte mare, o bucurie foarte mare, un eveniment la care mergi, o petrecere, o zi de naștere, o sărbătoare mare. Surpriza are legătură și cu un bărbat important din viața ta, dar pentru unii simt eu să transmit că surpriza are legătură fie cu oficializarea unei relații, fie cu un succes foarte mare, e un succes de care vor ști și ceilalți. E ca și cum îți crește vizibilitatea, îți crește prosperitatea, îți crește puterea pe care tu o ai în lume. Și de asemenea, surpriza aici are legătură cu cineva care vine către tine victorios. Da? Poate nu e succesul tău, poate e succesul copilului, succesul partenerului, succesul cuiva apropiat ție. Dar vreau să vedem, să clarificăm puțin 6 de bâte, pentru că eu văd aici clar, da, noi începuturi. Hai să vedem 6 de bâte ce spune. Nebunul, da, deci e o creștere bruscă, e o nebunie totală care se manifestă aici în viața ta. E o persoană extrem de bucuroasă. Poate să fie și ceva care se leagă Regele de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Eu cred aici că are legătură cu o persoană care pregătește acest lucru de mult timp. Este o persoană care are niște planuri, niște strategii. Sau dacă tu ai niște planuri, dacă tu îți dorești să faci ceva, e clar că acel lucru devine realitate. E o persoană puternică aici, da? Magicianul, Marea Preoteasă. Deci, tot îmi apare cineva care lucrează în secret. Este o persoană care e foarte secretoasă, misterioasă. Dar văd o noutate extrem de plăcută, o noutate extraordinar de bună. Regele de bâte, deci din nou mi se accentuează această energie masculină. Pentru unii, atenție, poate are legătură cu o companie cu nume masculin, cu o instituție cu nume masculin, o firmă cu nume masculin sau poate chiar este vorba despre un proiect foarte drag ție. Pentru unii mai văd aici și o legătură cu zodii de foc, Leu, Berbec, Săgetător. Dar parcă sunt niște planuri aici de călătorie, planuri pentru a face ceva măreț. Și uite, la baza pachetului avem și 9 de cupe, deci e clar vorba despre o bucurie extraordinar de mare. Bun, hai să vedem acum ce spune și tarotul ăsta. Un noroc. Avem norocul Barza și Balanța. Deci e un noroc foarte mare pe care îl ai legat de un contract, un parteneriat, un proiect important. Poate are legătură și cu ideea de dreptate, deci cineva care își face dreptate. Dar este o surpriză extraordinar de bună. Și cred eu că are legătură și cu ceva ascuns și cu o decizie ascunsă. Cineva care este în spatele tău, cineva care te susține extraordinar de mult. Mai vreau o carte. Și aici avem casa și bagajul. Deci, surpriza are legătură cu o mutare. Cineva care se mută, cineva care pleacă. Cineva care se uită spre altă direcție. Poate este o persoană care rezolvă mult mai repede ceva față de cum ți-ai fi imaginat tu. Uite, și avem un cuib. Pentru unii simt aici foarte intens că este vorba despre ceva legat de viața privată. Dar e cumva în combinație cu viața profesională. Uite, avem o coroană, o cheie, o femeie. Deci dacă ești femeie, ca și cum ești încoronată.
ți se pune o coroană pe cap, avansezi, ești iubită, ești venerată, ești văzută ca fiind undeva la nivel înalt. Vreau să văd ce spune tarotul meu în această situație. Cu surpriza, că îmi place, e o energie extraordinar de frumoasă, extraordinar de frumoasă. Na, văd eu un noroc pe care l-ai tu în legătură cu o discuție în contradictoriu. Uite, avem intrigi între femei. Deci un noroc pe care l-ai într-o ceartă între femei sau un noroc pe care l-ai în legătură cu o situație ciudată. Și aici vedem judecata. Deci, pentru tine se face dreptate. Și uite, avem cadoul. Deci un cadou pe care cineva ți-l oferă. Avem cunoștințe noi, oameni noi, o casă nouă, o noutate pentru casă, un nou membru în familie. Mai vreau o carte. Cununie, relație. Surpriza are legătură cu un cuplu din jurul vostru, o cerere în căsătorie, o propunere pe care cineva o face. Atenție că nu e neapărat să fiți voi implicați, da? V-am zis, poate copilul are parte de o realizare, poate o prietenă, poate cineva din familie. E un context nou care mie mi-apare aici. Mai vreau niște mesaje din oracolul meu. Să vedem ce trebuie să știi. Uite, e un nou început. Avem așa, o companie plăcută, luna septembrie, cifra 9, zodia Fecioară, zodia Balanță. Avem zodia Scorpion cu mesajul tranziție, schimbare. Anotimpul de toamnă, femeie în vârstă. Deci e vorba de o schimbare bruscă aici care apare și care are legătură cu o femeie importantă din viața ta. Zodia Capricorn, maturitate, muncă. Un nou început tânăr, ajutor, inițiala A, iar ultimul mesaj e Lilith cu mesajul tentație. Interesant. Deci e clar aici, uite, vorba despre o transformare, despre un nou început, o tentație, e ceva care devine realitate. E ceva serios, hotărâtor. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.